Hotelul era situat în centrul orașului, într-o clădire istorică cu feronerie arcuită, coloane decorate cu stucatură, tavane extrem de înalte și scări spiralate. Chiar și partea exterioară a clădirii lăsa o impresie de lux, iar interiorul crea un efect copăleșitor. Conciergeul deschidea prietenos ușa în fața oaspeților scumd, iar hostelul îi atrăgea în adâncul unei atmosfere luxoase. Hotelul se mândrea cu camere elegante, delicii gastronomice, servicii de cea mai înaltă calitate și prețuri exorbitante. De aceea, oaspeții acestui loc erau persoane deosebite, de obicei, oameni de succes, cu un statut social înalt. A obține un loc de muncă într-un astfel de loc era practic imposibil. Cerințele pentru candidații erau ridicate, chiar și pentru cele mai joase poziții, cu o pregătire îndelungată și așteptări de muncă absolut impecabilă. La interviu, era necesar să treci un test, care era elaborat individual, să arăți reacția la situații neobișnuite și să demonstrezi abilitatea de a comunica cu oameni dificili. Când Veronica a venit să se angajeze, nu știa nimic despre acest loc. A fost o întâmplare, rezultatul unor circumstanțe. Se mutase recent în acest oraș, închiriase un apartament și era interesată să se angajeze aici, în cele mai scurte termene, indiferent de condiții. Aproape de clădire, Veronica a simțit o neliniște. A avut o senzație persistentă că a venit la un loc nepotrivit. Aspectul ei nu se potrivea cu acest loc. Ușa s-a deschis, iar conciergeul prietenos a invitat-o cu un gest să intre. În fața ei venea deja o administrator îmbrăcată într-un costum clasic de culoare gri deschis. Costumul se așeza impecabil pe figura ei fără cusur. În pantofi cu toc înalt. Părea că plutește spre Veronica. Puțin mai târziu, când fata s-a apropiat, Veronica a reușit să aprecieze pe deplin machiajul profesional și coafura perfectă. Părea că fata era pregătită pentru o ședință foto pe coperta unei reviste. Veronica a înțeles că hostesul a evaluat deja întreaga situație de la distanță și a tras concluziile corecte. Dar, când s-a apropiat de ea, a demonstrat o autocontrol perfect și o educație ireproșabilă. "Bună ziua!" a spus fata cu un zâmbet destul de sincer. "Cu ce pot fi de ajutor? Ați rezervat deja o cameră sau aveți nevoie de ajutor? Putem merge la garderobă și apoi în zona de așteptare. Vă voi oferi toate informațiile necesare. Mulțumesc! Vin pentru un loc de muncă. Pot să-l văd pe managerul de resurse umane." A răspuns Veronica cu reținere. Fata a respirat ușurată. Nu era încântată de perspectiva de a explica situația Veronicăi. A văzut dinainte că aceasta nu era oaspeți, iar aduce oamenii într-o stare de șoc din cauza prețurilor era o sarcină destul de complicată. Pentru angajare, trebuie să treceți prin următoarea clădire. La dreapta de hotel va fi o clădire cu 2 etaje în stil gotic. La intrare vă vor orienta. A răspuns fata la fel de amabil. Mulțumesc! A spus Veronica în liniște și s-a îndreptat spre ieșire. Tot același concierge, cu aceeași zâmbet, îi dorea o zi bună. Aproape de clădirea pe care i-o descrisese fata, Veronica a ezitat o secundă. Nu se simțea potrivită pentru acest loc ideal. Părea că nu era la nivelul ei. De ce? Și-a amintit de plățile viitoare, de faptul că în acest oraș era complet singură și nu avea pe cine să se bazeze. Veronica a decis să încerce norocul, a deschis cu curaj ușa de intrare și a mers la recepție. "Bună ziua! Am un interviu programat la ora 12. Administratora a verificat lista, a confirmat numele și a sunat pe cineva. "Luați loc," a spus ea, arătând spre o canapea din piele. "Cineva va veni imediat. Doriți ceai sau cafea?" "Nu, mulțumesc," a spus Veronica. Fata se gândea că o astfel de atmosferă ar fi fost perfectă pentru muncă. Toți din jur erau amabili, educați, respectau normele de comportament. I se părea că acesta era societatea la care ar trebui să aspire. După un minut, a coborât o fată îmbrăcată în pantaloni din piele, cizme înalte și un pulover oversized, din care ieșea un guler alb de cămașă. În această clădire domnea o atmosferă mai relaxată. "Bună ziua, Veronica! Vă rog să mă urmați." Zâmbind sincer, a spus fata. Chiar și în ciuda stilului neoficial al managerului, Veronica se simțea stânjenită de aspectul ei. Deoarece nu își dădea seama unde va ajunge, a ales o ținută medie. Blugi clasici albaștri, pantofi cu toc stabil și un pulover complet banal. "Propun să lăsăm paltonul la garderobă," a spus fata, arătând direcția.
Nu avea unde să se întoarcă, așa că Veronica a fost nevoită să-și predai hainele de sus. Au intrat într-un birou confortabil, atât de confortabil încât mai mult semăna cu o cameră. Veronica i s-a oferit să se așeze. Pe canapea, în fața căreia se afla o măsuță de cafea, i-au adus un laptop, i-au arătat fișierele și i-au cerut să treacă un test. Întrebările erau standard pentru cineva care a absolvit în acest domeniu. Nu era nimic complicat. Problema era că diploma Veronicăi era obținută cu mai bine de 10 ani în urmă. Din această cauză, unele întrebări totuși au provocat dificultăți. Încercând să-și aducă aminte din cele mai îndepărtate colțuri ale memoriei, Veronica a apăsat butonul Finalizare testare. Sunt gata. Da, văd, a răspuns fata. 98%. Rezultat strălucit. Nu am mai văzut așa ceva de mult. Ești grozavă. Voi nota cu siguranță asta în dosarul tău. S-a apropiat de laptop, a pornit un videoclip în care un bărbat în costum oficial, care își pierduse valiza, îi acuza pe angajați de furt, afirmând că, în timp ce el era la restaurant, angajații au intrat în camera lui și i-au furat lucrurile. Care ar fi reacția dumneavoastră la o astfel de situație? A întrebat fata după vizionare. Probabil, ar trebui să ne cerem scuze. Să cerem puțin timp pentru a rezolva problema lui. În timpul așteptării, putem să-i oferim băuturi. Să-l conducem, de exemplu, la biliard. L-am văzut la intrare. Dacă persoana refuză, putem să-i propunem să aștepte în restaurant, desigur, plătind nota lui. În acest timp, trebuie să căutăm valiza lui, deoarece persoana din videoclip nu este beată și este un oaspete al hotelului. Cred că nu vor fi probleme, cu condiția să nu fi fost într-adevăr furată, a spus Veronica. Oh, nu, a râs fata. Acest bărbat a lăsat-o la garderobă și a uitat de ea. Bine, îmi place. Rezolv situația corect. În acest moment, avem o singură vacanță liberă. Cameristă. Veronica și-a plecat privirea. Da, în anunț nu era specificată clar poziția, dar nu se aștepta să fie nevoită să lucreze ca femeie de serviciu. Ați aplicat pentru o altă poziție? A întrebat fata și, fără să aștepte răspunsul, a continuat. Înțeleg, cu educația dumneavoastră, ați sperat la un alt loc. Poate că meritați cu adevărat asta. Știți multe. Ați trecut testul bine, dar, din păcate, chiar și cu locuri libere, iar locurile la noi se eliberează rar, nu am putea să vă angajăm pe post de administrator. Avem astfel de reguli. Cu cât poziția este mai înaltă, cu atât mai multe cunoștințe sunt necesare. Așadar, înainte de a fi promovat, trebuie să studiați responsabilitățile unui nivel mai scăzut. Sau să aveți o experiență unică. De aceea, vă propun să nu refuzați imediat poziția, ci să reflectați asupra ofertei. La urma urmei, salariul nostru este mai mult decât decent. Suma menționată în anunț este salariul net. Și apoi trebuie să țineți cont că nu avem atât de mulți oaspeți. Ne concentrăm nu pe cantitate, ci pe calitate. Nu oricine își poate permite o cameră la acest preț. De aceea, la noi se opresc oameni de rang înalt, iar aceștia nu sunt foarte mulți. După ce a reflectat timp de 1 minut, Veronica a spus un da ferm. Rustam Andrivic, trebuie să plecăm. Îmi pare rău că te deranjez, știind că ai vrut să te odihnești, dar problema este că este deja târziu și putem pierde avionul, mai ales că mașina este deja la intrare. Rustam a ieșit din amintirile sale. Se urăște pentru această slăbiciune. Nu putea să se gândească la asta. În ultima vreme, gândurile despre trecut s-au acumulat ca un bulgăre de zăpadă. Amintirile îl capturau, înghițind tot timpul liber, împiedicându-le să doarmă. A suspinat greu, s-a ridicat brusc de la masă, a luat paltonul și a ieșit. Mașina era într-adevăr la intrare. Rustam a zâmbit. Clasică. Un Mercedes negru cu interior din piele albă. A deschis ușa șoferului și a spus: Bună seara! Ieșim din mașină. Voi merge singur. Permite-mi, Rustam Andrivic. Poate că ar fi mai bine să nu faci asta? Totuși, la o astfel de oră, să ajungi la aeroport la timp nu este ușor. Iar dacă întârziem, vom strica întreaga călătorie. Înțelegi, va fi greu să explicăm partenerilor întârzierea noastră. Igor, te-am angajat să verifici contractele, nu să dai sfaturi.
Hai să ne ocupăm fiecare de treaba lui. Îți este cunoscut cuvântul subordonare? Dacă nu, caută pe Google. Da, desigur, a răspuns angajatul. Tânărul care stătea la volan nu știa deloc ce să facă. Conform regulamentului, mașina trebuia să fie condusă de el, dar a refuza stăpânului era echivalent cu a-și pierde locul de muncă. Parcă citind gândurile lui, Rustam a adăugat: Înțelegi, eu sunt stăpânul și eu stabilesc regulile. Astăzi regula este aceasta. Tu îmi cedezi rolul. O repet încă o dată. Pentru această seară ești liber. Treaba ta este terminată, a spus Rustam. Tânărul a ieșit din mașină, l-a lăsat pe Rustam la volan și a închis ușa după el. Igor s-a așezat în tăcere pe bancheta din spate. Luminile orașului noaptea se amestecau și se transformau într-un fir infinit. Mașinile pe care le depășeau erau imposibil de distins. Viteza depășea limitele rezonabile. Igor a închis ochii și a realizat că începe să alunece de pe scaun de frică. Imaginea era terifiantă. Șuieratul mașinilor care treceau pe lângă, serpentinele nesfârșite pe drum și râsul sinistru al lui Rustam Andrivic, frânarea bruscă și liniștea. Igor, poți deschide ochii acum, a spus Rustam și a râs. Ah, ne-am distrat bine. Înțeleg că ție nu ți-a plăcut călătoria. Data viitoare poți lua un taxi și să mergi după noi. Dar astăzi, îmi pare rău, nu m-am gândit la asta. Rustam a ieșit din mașină, s-a întins și a simțit o ușurare. Totuși, o descărcare de adrenalină ajută întotdeauna. Trebuie să mă amintesc mai des de experiența uitată de mult, s-a gândit. Încă din copilărie, Rustam a fost pasionat de mașini. La fel ca toți băieții de vârsta lui. Interesul său adevărat s-a manifestat în perioada adolescenței, când a început să participe la curse. Tânărul pilot promitea mari speranțe. Aproape toate competițiile le câștiga, ocupând locuri pe podium. Acest lucru îl înviora pe tânăr și îi adăuga prestigiu. Dar Rustam simțea față de această activitate ceva mai profund. Când era la volan, întreaga lume din jur părea că se oprește. Se concentra complet doar pe senzații. Se contopea absolut cu mașina. Simțea, auzea, controla fiecare respirație a vehiculului. I se prezicea un viitor mare în acest domeniu. Practic nu avea rival. Totul s-a decis dintr-o întâmplare nefericită, așa cum se întâmplă de obicei. Asfalt umed, ploaie măruntă și o greșeală umană străină. Rustam nu va uita niciodată acele fracțiuni de secundă care au împărțit viața în înainte și după. Scrâșnetul frânelor, mașina care a pierdut controlul, apropiindu-se rapid de el în curbă, cum s-a răsucit mașina lui și cum, pentru prima dată în viață, a realizat pierderea totală a controlului asupra situației. Apoi a pierdut controlul asupra corpului său. Fractura de compresie a coloanei vertebrale, mama plângând, petrecând zile întregi în salon, o incertitudine totală în față. Rustam avea impresia că viața s-a prăbușit într-o singură minută și nu știa ce s-ar fi întâmplat cu el dacă nu ar fi fost perseverența mamei. Ea l-a îngrijit, în ciuda faptului că în familie nu erau bani. A reușit să negocieze cote, tratamente și recuperări. Exact ea l-a determinat pe Rustam să continue să învețe în această perioadă dificilă, afirmând că în fața lui se află o viață lungă și fericită. Și că trebuie să o construiască încă de astăzi, în orice stare. Avea dreptate în tot, cu excepția fericirii. Pe aceasta, Rustam nu a reușit să o atingă până acum. Acum ne așteaptă o mulțime de amenzi. E chiar înfricoșător să-mi imaginez. Cred că nu am mai avut de-a face cu un astfel de număr. Igor l-a scos din amintiri. Ei bine, așa vei învăța să lucrezi cu un volum mare de informații, a răspuns Rustam. Avionul se umplea treptat cu oameni. În jurul lor, toată lumea se agita, cineva se certa, cineva râdea. Un curs obișnuit al vieții. Cu tot respectul, Rustam Andrivic, de ce nu am luat bilete la clasa business? De ce zburăm printre oameni obișnuiți? Dar tu nu ești obișnuit? Ciudat. Arăți ca toți ceilalți. Igor se agita pe scaun. Înghițea nervos. Tot timpul își ajusta cravata. A devenit evident că îi era frică să zboare. Doamne, pe cine am angajat? S-a gândit Rustam și a închis ochii. A fost din nou absorbit de gânduri. La ce s-ar fi gândit? Totul se oprea în amintirile despre Veronica. Acum trebuia să rezolve această situație. Dar era o călătorie de afaceri,
să fie blestemată. Și-a amintit din nou acea seară. În oraș a avut loc un accident major. Lumina s-a stins aproape peste tot. Lămpile de pe stradă nu funcționau. Rustam stătea pe bancheta din spate. Șoferul îl ducea acasă. A scos un carnet, s-a uitat la el și a început să-i spună șoferului planul pentru ziua următoare. Când, deodată, pe drum a apărut o figură. Din nou, scrâșnetul frânelor și din nou situația a ieșit de sub control. Rustam a ieșit primul din mașină. A alergat la capotă. Ambulanța! Sună urgent ambulanța! Striga el la șofer, dar acesta stătea nemișcat. Rustam a început să formeze numărul, dar a văzut că fata s-a mișcat. Totul este în regulă. Nu este nevoie de doctori, a răsunat o voce de sub mașină. Rustam a ajutat fata să iasă, a ridicat-o în brațe și a așezat-o în mașină. Acolo a examinat-o cu atenție. Din punct de vedere extern, totul era în regulă. Cum ai putut fi atât de neglijent? Totul ar fi putut să se termine mult mai trist. Bine, nu te-am văzut. Totuși, în jur era întuneric. Dar cum de nu ne-ai observat? Farurile sunt vizibile de departe. Le-am văzut. Pur și simplu nu am calculat corect. Mi s-a părut că voi reuși. Îmi pare rău. A ridicat spre el ochii ei albaștri ca cerul, care studiau bunătatea, smerenia. Rustam a avut impresia că se înneacă. Dar aici nu ar trebui să-ți ceri scuze. Totuși, noi te-am lovit. Stai o minută, mă apropii imediat. Apoi s-a dus la șoferul înghețat și confuz. Ești concediat. Nu mai veni la muncă. Te va contacta Departamentul de Resurse Umane. Înțeleg, a răspuns șoferul. Nu înțelegi nimic. Ești concediat nu pentru că a avut loc un accident. Nimeni nu este asigurat împotriva acestei situații. Dar nu ai chemat ambulanța. Te-ai temut pentru tine, te-ai temut că vei fi considerat vinovat de accident, că nu ai vrut să ajuți o persoană. Aceasta este exact cauza concedierii tale. Ține minte asta. Predă cheile, a spus Rustam, întinzându-i mâna. După aceea, s-a așezat în mașină și a plecat. Șoferul a rămas pe drum, privind în urma lor. Avionul se pregătea să aterizeze, iar Rustam a ieșit din amintirile sale. Vezi, am supraviețuit. Ești norocos. A glumit Rustam cu Igor. După un astfel de zbor, cu siguranță ne vei caza într-un hostel. A spus Igor, aș fi procedat exact așa, dar, din păcate, cu hostelurile în acest oraș este foarte rău. De aceea mergem la un hotel luxos. Cu siguranță vei aprecia. Conciergeul de la intrare le-a luat bagajele. Managera i-a întâmpinat cu căldură și i-a condus în camerele rezervate dinainte. Pot fi liber? Pentru astăzi, da, a răspuns Rustam. Veronica a venit la muncă la ora stabilită. Managera a făcut un tur al hotelului, explicând toate detaliile, a hrănit-o cu un mic dejun delicios. Fata s-a familiarizat cu tot personalul și a început să-și îndeplinească atribuțiile. Acum va începe micul dejun, a spus Alexandra, administratorul hotelului. Trebuie să curățăm camerele 10 și 11. Oaspeții s-au cazat ieri noapte, intenționează să plece peste 3 zile. Așa că fă totul conform standardelor. Doar, Veronica, fă totul repede și cu atenție. Persoana este bogată. Nu îți poți imagina cât de bogată, a spus Alexandra conspirativ. După o oră, Veronica a bătut la ușă. Asigurându-se că nu este nimeni, a intrat cu grijă. Curățând camera oligarhului, a văzut pe noptieră un medalion cu fotografia ei. Un medalion identic era la gâtul ei. Veronica a zâmbit, iar seara a bătut la ușa lui. Nu am nevoie de nimic, mulțumesc, a auzit o voce cunoscută. Atunci a bătut cu zâmbetul pe care l-a imitat. A apărut o pauză. Ușa rămânea în continuare închisă. În spatele ei era o liniște deplină. Veronica s-a sprijinit cu fruntea de ușă și a bătut din nou. Știa, simțea că bate la inima lui. Acesta era semnul lor. Încuietoarea a clicat, dar ușa nu s-a deschis. Atunci Veronica a făcut o inspirație adâncă și a intrat. Rustam stătea tăcut la fereastră, cu spatele la ea. Bună, a spus Veronica în șoaptă. Pot intra. Dar tu nu ai intrat? A întrebat el calm. Am intrat,
dar fără permisiunea ta. Este important pentru mine să-mi dai voie să intru. Cum ai permis atunci să intru în viața ta? A spus ea, apropiindu-se. Din câte mă amintesc, nu s-a terminat cu nimic bun. Nu este nimic înfricoșător în greșeli, dar cel mai important este să înveți din experiență, să tragi concluzii. Eu mi-am tras verdictul. A spus Rustam, cu un ton uscat. Crezi că am fost o greșeală în viața ta? Poate că în situația dată totul a părut greșit? A întrebat ea. Nu te voi întreba cum ai aflat că sunt aici. Dar de ce ai venit, Veronica? S-a întors spre ea. Nu trebuie să întrebi, îți voi răspunde. Pe de altă parte, pot să nu răspund deloc. Vezi uniforma mea? Aceasta este răspunsul. Aplecându-și privirea. Astăzi am curățat camera ta. Pe noptieră ai lăsat medalionul. Atunci m-am gândit că poate totul a fost o monstruozitate. Poate că nu este totul pierdut. A scos din sub haine același medalion. Încă îl port în fiecare seară. Și în fiecare seară îți spun noapte bună. Rustam s-a întors brusc spre fereastră. I se părea că aceste cuvinte l-au lovit cu un cuțit direct în inimă. O lovitură directă. Trebuia să-și ascundă emoțiile. În primul rând, de el însuși. Căci a luptat atât de mult. Și aproape a reușit. Ca angajat în domeniul serviciilor, nu aveai dreptul să-ți privești lucrurile. Ca o excepție, mă ocup de această situație. Iar acum, din cauza ei, sunt nevoit să te rog să pleci. Trebuie să lucrez. Pentru Veronica, aceasta a fost o palmă. A înroșit instantaneu și, cu privirea aplecată spre podea, a ieșit în tăcere. Nu-i nimic, acesta este jocul meu și îl voi câștiga, s-a gândit Veronica. Când ușa s-a închis, Rustam, din neputință, s-a sprijinit de pervaz. Exact asta se temea. Rănile păreau că s-au închis, dar doar până în momentul în care te confrunți cu durerea ta față în față. Ce întâmplare nefericită! De ce a lăsat acel medalion? Se agita prin cameră, încercând să se adune și repetându-și că trebuie să reziste. Dimineața, Rustam s-a trezit complet distrus. Toată noaptea l-au chinuit îndoielile, amintirile, lipsa totală de înțelegere a modului de a acționa mai departe. Din nou își pierdea controlul asupra situației. Ceva din interior îi spunea că tot ce se întâmplă este impregnat de insinceritate, dar inima voia să creadă contrariul. Depășindu-și emoțiile, Rustam a decis că va comunica cu Veronica strict oficial și va încerca să evite întâlnirile. Trebuia să reziste 3 zile. A bătut la ușă. Pe prag stătea Igor, care, în totală confuzie, a spus: Rustam Andrivic, cum așa? Avem o întâlnire în jumătate de oră, iar mi s-a spus că nu ai luat micul dejun. În general, cel mai probabil așa este, deoarece ești în halat. În 30 de minute voi fi gata. O jumătate de oră pe drum este mai mult decât suficient. Așteaptă-mă în restaurant. În 20 de minute comandă-mi o cafea. Fără apeluri, a spus Rustam. Igor a dat din cap, ieșind obedient. A început să se agite din cauza negocierilor. Rustam Andrivic nu era deloc în formă. Igor se întreba: de unde această stare? Căci ieri a venit cu o dispoziție optimistă. Pentru prima dată după mult timp, Igor a văzut o asemănare de zâmbet pe fața șefului. Au adormit de vreme. Dar, probabil, noaptea s-a întâmplat ceva. Tânărul l-a observat pe bună dreptate că acum Rustam Andrivic trebuie să fie mai atent. La muncă, șeful se făcea remarcat prin justiție și severitate. El întotdeauna își ajută angajații, dar niciodată nu ierta greșelile repetate, afirmând că aceasta nu mai este o greșeală. Igor știa că o greșeală repetată este echivalentă cu o condamnare, iar el prețuia locul său de muncă. După 25 de minute, Rustam deja cobora pe scara spiralată. Era îmbrăcat elegant, parfumate, bine ras și fără niciun indiciu de oboseală. Veronica urca spre etaj, iar întâlnirea lor era inevitabilă. Bună ziua, a spus ea cu un zâmbet, uitându-se direct în ochii lui. Era fericită doar să se vadă. Bună, cred că ar trebui să respectăm subordonarea. Până la urmă, ești la locul de muncă, nu-i așa? A răspuns Rustam cu o indiferență totală. Veronica și-a coborât privirea, dar după o secundă a ridicat din nou ochii, iar în ochii ei erau lacrimi, căldură, tandrețe și iubire.
A întins mâna și l-a atins pe obraz. Îmi pare rău, Rustam Andrivici, nu m-am gândit, nu am putut să mă abțin. Nici măcar nu pot promite că nu se va mai repeta. Voi căuta întâlniri, chiar și efemere. Rustam se uita la ea. Se străduia să-și controleze emoțiile, dar mâna lui s-a întins involuntar și a șters cu bâlâândețe o lacrimă de pe obrazul ei. Cu greu luându-se în mâini, a continuat să meargă, lăsând-o pe Veronica în urmă. Fata zâmbea. Taxiul mergea prin oraș. Rustam se uita pe fereastră, gândindu-se că ar fi fost mai bine să-și trimită asistentul la negocieri care nu erau atât de importante. Nici el nu înțelegea de ce s-a încăpățânat, gândindu-se că acest proiect va merge de unul singur. Tânărul a scos telefonul, a tastat rapid numărul serviciului de securitate. Victor, îți voi trimite acum datele. Oferă un raport complet. Am nevoie de informații. Cele mai detaliate informații. De la naștere până în ziua de azi. Igor asculta cu atenție. Se străduia să mențină situația sub control. Tot restul drumului, Rustam Andrivici se uita pe fereastră. Era complet absorbit de gândurile sale. Igor simțea că se întâmplă ceva neobișnuit cu el. În adâncul sufletului, dorea să-l ajute pe șeful său. Negocierile au decurs strălucit. Toate punctele au fost convenite, toate cerințele lui Rustam au fost satisfăcute. Rămânea doar să semneze contractul. Evenimentul era programat pentru ziua următoare. Igor îl admira pe Rustam Andrivici, se mira de răbdarea lui și încerca să învețe abilitățile lui de a anticipa situațiile. Tinerii s-au întors la hotel. Au mers imediat la restaurant pentru a lua cina. Rustam nu voia să se întoarcă în cameră. Preconiza că Veronica se va întoarce. Ieșind din duș, simțea prezența ei. Trecând prin câteva camere, s-a uitat liniștit la Veronica, care stătea în fotoliu. Era la fel de frumoasă. O frumusețe angelică, ochi uriași și albaștri, care te înnebuneau. Vezi, nu sunt în formă, a spus Veronica, ridicându-se din fotoliu. Acum nu trebuie să respectăm subordonarea. Purta o rochie mică neagră cu umerii descoperiți, o coafură înaltă și câteva bucle căzute pe gâtul lung, care o făceau și mai atrăgătoare. Aspectul ei degajat nu te-a împiedicat să profiți de poziția ta, nu-i așa? Cum ai intrat în cameră? Cred că acest act poate fi considerat o mică năzbâtie. Zâmbind, a răspuns Veronica. Cred că acest act seamănă cu o încălcare a legii. Intruziune în proprietate privată folosind o poziție de serviciu. Și aceasta este o intruziune în spațiul meu personal, ceea ce este, de asemenea, inacceptabil. Veronica, încetează să mai cauți întâlniri. Jocurile tale sunt sortite eșecului dinainte. Rustam, am văzut că ai venit pentru puțin timp. Avem doar 3 zile. Pentru mine, acestea pot fi 3 zile fericite. Nu pretind mai mult. Nu voi propune să-ți amintești trecutul. Ar fi incorect din partea mea. Nu te-am uitat niciodată. Doar lasă-mă să te văd. Căci nu se știe dacă voi mai avea vreodată o astfel de oportunitate. Nu văd sens în întâlnirile noastre, depășindu-mă, a spus Rustam. Nu avem șanse. Hai să aruncăm din cap toată această prostie obligatorie, tipare, reguli. Să fim doar unul lângă altul în aceste 3 zile. S-a apropiat de Rustam atât de aproape încât el simțea respirația ei. Nu mai putem fi împreună. Această legătură efemeră va aduce doar suferință și dezamăgire. Tot ce este legat de tine nu mă poate dezamăgi. Amintirile despre tine nu vor putea provoca durere, a spus Veronica, sprijinindu-se cu fruntea de pieptul lui. Mi-a fost atât de dor. Aveam atât de mult nevoie de mirosul tău. Uneori, îl auzeam noaptea, a șoptit ea. Rustam și-a pierdut complet capul. Această femeie îl înnebunea. Rezistența era inutilă, iar el s-a predat. Nu-mi vine să cred în fericirea mea. Știi, atunci pe scară vorbeai atât de sec, eram gata să mă predau. Mai exact, mi-am promis că mă voi predau, dar deja după câteva ore m-am răzgândit. Cred că e bine că ai fost încăpățânat. A răspuns Rustam călduros. Ce planuri ai pentru mâine? A întrebat Veronica. Mâine semnăm contractul. Este etapa finală a afacerii. Wow! Ce fel de contract este acesta în acest oraș uitat de Dumnezeu? Vom construi un complex comercial. Nu fără dificultăți, desigur,
Dar vom reuși. Ce dificultăți pot exista aici? În oraș nu sunt deloc distracții. Oamenii sunt nevoiți să călătorească în orașele vecine pentru cumpărături. Copiii nu au cu ce se ocupa. Pot exista probleme cu construcția unui complex de divertisment? Căci mi se pare că locuitorii doar vor susține această idee. Locuitorii, poate, dar cu conducerea a fost nevoie să ne luptăm. Ei aveau propriile planuri pentru acest loc. Dar avem oameni de-ai noștri peste tot. Din fericire, la primărie lucrează un fost coleg de clasă. Altfel, aici nu ar fi fost un complex de divertisment, ci o saună de elită. Da, a fost noroc. Aproape de dimineață, când Rustam dormea, Veronica a părăsit camera. Igor, întorcându-se de la plimbările nocturne, încerca să intre pe ușa camerei și o observa cu atenție. Când ea a dispărut din vedere, a deschis ușa camerei și s-a dus la fereastră. O mașină scumpă a oprit în fața hotelului. Veronica s-a uitat în jur și a urcat pe scaunul din dreapta. Rustam s-a trezit, dar nu voia să deschidă ochii mult timp. Își amintea de seara precedentă, o savura, derula fiecare detaliu. Amintirile l-au dus înapoi în trecut, în acea zi întunecată și ploioasă, când șoferul său a lovit-o pe Veronica. Atunci au plecat de la locul accidentului, lăsând șoferul în mijlocul drumului. Privind în oglinda retrovizoare, Rustam a văzut-o pe Veronica, întorcându-se spre tânărul care stătea în mijlocul drumului. Îmi pare rău pentru el, a spus ea. Acest om aproape că te-a omorât, a răspuns Rustam cu uimire. Și tu ai milă de el. El nu este vinovat. În primul rând, pe stradă era întuneric, iar eu purtam o pelerină neagră. Pur și simplu nu m-a văzut. În al doilea rând, cu siguranță te grăbeai undeva, așa că el a încălcat limita de viteză. Rustam a avut impresia că fata vorbea cu reproș. În primul rând, dacă am fi încălcat limita de viteză, nu ai fi scăpat cu o sperietură ușoară, cel mai probabil. Și în al doilea rând, tânărul a fost concediat nu din cauza accidentului. Chiar și eu, în situația respectivă, probabil că nu te-aș fi putut distinge. Și rezultatul ar fi fost același. A fost concediat din cauza calităților umane proaste, din lipsa dorinței de a ajuta semenii, din faptul că își pune interesele deasupra altora. Dar acestea sunt calități personale, nu au nicio legătură cu munca, a observat fata. Nu m-am gândit la asta, dar totuși îți voi permite să nu fii de acord. Comițând o greșeală la muncă, el se va absolvi la fel de ușor, fără a inta să folosească pe cei care sunt în jur. O muncă bine făcută nu se construiește astfel. Și apoi, ceea ce s-a întâmplat astăzi este responsabilitatea lui. Trebuia să rezolve această situație cu demnitate. Nu știu, poate că doar îmi pare rău pentru el. Tot restul drumului, Rustam a observat-o pe Veronica prin oglinda retrovizoare. Fata se uita în tăcere pe fereastră. Era superbă. Trăsături fine ale feței, oți uriași, bucle încântătoare. Unde mergem? A întrebat ea, ca și cum s-ar fi trezit. Ai stricat hainele, iar aceasta este vina mea. Mergem să corectăm greșeala. Nu credeți că aceasta este ultima mea haină? A răspuns ea serios. Și apoi, sunt capabilă să-mi cumpăr cioradi și pantofi noi. Nu am vrut să te supăr, dar pur și simplu am vrut să-mi repar vina. Și după un astfel de stres, este nevoie de o recuperare a forțelor. Am vrut să te invit la restaurant. Rustam a răspuns cu un zâmbet. Dar înainte de a vizita localul, mai bine să ne schimbăm. Ei bine, doar dacă așa stau lucrurile. Dar pentru haine îți voi returna banii. Nu am nevoie de nimic străin. Rustam zâmbea, uitându-se la această fată încăpățânată. Era deja fermecat. Au ajuns la magazin și au început să aleagă haine. Totul era vesel, relaxat. Tinerii glumeau mult și râdeau. Veronica a ales o rochie mică neagră cu umerii descoperiți. Pelerina a trebuit, de asemenea, să fie înlocuită cu un palton lung crem. Când au ajuns la casă, iar fata anunța suma achiziției, Veronica a oftat. Nu, îmi pare rău, nu vom lua asta. O să pun totul înapoi. Încă o dată, îmi cer scuze, a spus Veronica și s-a îndreptat spre cabinele de probă. Rustam, însă, a aplicat în tăcere cardul, a zâmbit vânzătorului și a mers după fată. Veronica, din păcate, vânzătorii nu vor putea să expună în magazin produsul cumpărat,
așa că nu văd sensul să mă schimb. Propun să ne ținem de planul stabilit dinainte. Nu pot accepta un cadou atât de scump, dar nici nu pot returna banii pentru haine. Toate acestea mă pun într-o situație jenantă. Să considerăm că astăzi este un fapt consumat. Dar imaginează-ți că nu ești tu cea care conduce. Lasă-mă să stabilesc regulile astăzi, a spus Rustam și, îmbrățișând-o pe fată în talie, a scos-o din magazin. Restaurantul a provocat o încântare totală pentru Veronica. Fiecare fel de mâncare era evaluat de fată cu o atenție deosebită. Totul era nou pentru ea, se bucura sincer și anticipa. Astfel, ea îl învăța pe Rustam să privească lucrurile obișnuite și familiare dintr-o nouă perspectivă. Credeam că o să înnebunesc de atâta diversitate și bunătate. Să fiu sinceră, aceasta a fost cea mai hrănitoare și gustoasă seară din viața mea. Hai să ne plimbăm prin orașul nocturn. Atunci cu siguranță voi înnebuni. Cu plăcere. Și eu voi înnebuni cu tine. S-a uitat atent la el, încercând să prindă dacă l-a înțeles corect. Apoi a zâmbit și și-a coborât privirea. Au plimbat și s-au plimbat până la răsărit. Au vorbit, au tăcut, s-au bucurat de natură și de ei înșiși. Rustam nu a putut uita niciodată acea seară, senzația unei mari sentimente în devenire. Aș plimba la nesfârșit, dar deja mi este foarte somn, a spus cu un zâmbet încântătoarea Veronica. Rustam a dus fata acasă și a stat mult timp sub ferontele ei, observând cum lumina se aprindea și se stingea. Veronica era o fată simplă, vie, sinceră și foarte inteligentă. În jurul lui Rustam nu erau asemenea. Cercul său părea că s-a născut deja cu alte setări, priorități, valori. Fetele din jurul lui erau prădătoare. Ele ieșiseră la vânătoare, iar Rustam era pentru ele o prăjitură delicioasă, tânăr, bogat și promițător. Femeile îl atacau, dar nimeni nu a reușit vreodată să-l intereseze cu adevărat. Desigur, el le curtea, petrecea timp cu ele și chiar se bucura de asta, dar nu era nimic real în acea comunicare. Până la întâlnirea cu Veronica, nu era preocupat de asta. Rustam își construia cariera, își ocupa locul în acest oraș, se bucura de viață. Nu avea timp să se gândească la viitor, iar relațiile care se dezvoltau rapid și se terminau îl mulțumeau pe deplin. Dar în acea seară, totul s-a schimbat. A fost ușor să găsească apartamentul Veronicăii. Când au ajuns, în casă nu era aprinsă nicio fereastră. Așa că a văzut exact unde a intrat fata. În dimineața următoare, a comandat un buchet imens de flori la acea adresă. Puțin mai târziu, a primit un mesaj. Mulțumesc, dar îmi plac margaretele. Poate să luăm cina astăzi? Astăzi nu pot. Am vrut să-ți mulțumesc pentru seara de ieri. A fost fabulos. Și mie mi-a fost bine. Și mâine putem repeta? Poate. Atunci încep să caut margarete. Așa a început romanul lor. A înghițit complet pe Rustam. Niciodată înainte, și nici după, nu a simțit nimic asemănător. Tinerii s-au întâlnit în fiecare zi și în fiecare minut liber au schimbat mesaje. Pentru prima dată în viața lui, Rustam a fost el însuși. Până atunci, doar mama lui îl știa cu adevărat. După 2 luni, tânărul a realizat că Veronica trebuie să devină complet a lui și că nu poate să se despartă de ea nici măcar pentru o clipă. Veronica, m-am gândit, poate te muți la mine? De ce? A întrebat fata, ca și cum l-ar fi testat. Știu că ne cunoaștem de puțin timp, dar totuși înțeleg și simt că nu pot fără tine. Vreau să devii parte din viața mea. Simt aceleași emoții, a spus ea cu un zâmbet. Dar este important pentru mine să înțeleg cine sunt eu pentru tine. Ce statut am? Am drepturi asupra ta? Sunt a ta. Complet. Total. Și, se pare, de când te-am scos de sub mașină. Și eu sunt a ta. Doar să știi, sunt toată a ta. Asta înseamnă da? Sper că da. Voi răspunde la o altă propunere. Fata a zâmbit ștrengărește. Poți să nu te îndoiești, a spus Rustam. Începând din acea seară, nu s-au mai despărțit. Se ocupau cu plăcere de treburile casnice, își făceau planuri pentru viitor, se certau cu privire la numărul copiilor viitori. Aș vrea să-mi găsesc un loc de muncă, a spus Veronica într-o seară. Ai înnebunit? De ce ai nevoie de asta? Poate că în familia noastră este suficient un carierist?
Veronica s-a apropiat de Rustam și l-a îmbrățișat cu bâlândețe. Nu intenționez să-mi construiesc o carieră. Vreau doar să fiu în mijlocul evenimentelor. Vreau să văd oameni în jur. Și apoi, am obținut o educație, trebuie să reușesc să o folosesc măcar puțin. Dacă totul decurge conform planului, iar copiii încep să se nască unul după altul, nu voi mai avea timp să lucrez. Desigur, nu înțeleg decizia ta, dar sunt pregătită să o accept. Sper că te voi satisface ca angajator. Din acest punct de vedere, nu te cunosc încă. Atunci să ne cunoaștem. Bine, în zilele următoare voi verifica ce locuri de muncă sunt disponibile. Dar, Rustam, te rog, să fie un loc de muncă obișnuit. Nu mă interesează pozițiile de conducere. Oricum, toată lumea va fi înnebunită. Dacă mă duc în conducere, mă vor mânca de tot. Aici nu sunt de acord cu tine. Trebuie să fii pregătită de la început. Chiar dacă te duci ca femeie de serviciu, tot te vor judeca și discuta. Din păcate, din cauza că suntem împreună, va trebui să înduri. Dar trebuie să știi că sunt lângă tine în orice moment. Poți și trebuie să-mi spui totul. Voi rezolva orice problemă a ta. Bine, dar mai întâi voi încerca să mă descurc singură. Rustam a sărutat-o pe ceafă și a gândit că acestei fete naive, deschise și stupide îi va fi greu. Dar știa că va fi lângă ea. După 2 săptămâni, Veronica a început să lucreze ca administrator într-un mic complex comercial. După o săptămână, a venit să discute cu Rustam. Știi că o parte din profit îți scapă sub nas. Desigur, nu pot dovedi asta. Pur și simplu nu am acces la documente, dar văd clar că se întâmplă ceva neobișnuit. Ce vrei să spui? În general, am încercat să-ți trimit cel mai calm și verificat loc. Nu trebuie să ai încredere prea mult în nimeni sau în nimic. Nu voi afirma dinainte, dar poate că din cauza că conducerea complexului se simte în siguranță, în spatele tău se întâmplă, ca să spunem așa, lucruri ciudate. Și Veronica vorbea ferm și cu încredere. Rustam a fost uimit. Nu o știa din această perspectivă. Despre ce vorbești? Verificăm regulat conturile. Ne comparăm. Dimpotrivă, ni s-a părut că acesta este unul dintre cele mai de încredere complexe. Totul este corect. Verificările trec cu succes. Numai că în contracte nu sunt aceleași sume. În realitate, complexul funcționează la alte tarife. Dar acestea sunt doar speculații deocamdată. Rustam s-a gândit. Chiar a început să-și piardă controlul, s-a relaxat și a lăsat lucrurile să decurgă de la sine. Poate că ar trebui să sape mai adânc? Așa să spunem, o verificare preventivă. Te-am auzit. Deocamdată observă, vom pregăti o verificare, a spus el. Rustam, nu știu cum să-ți spun, dar dacă vrei o verificare eficientă, nu doar o aparență de activitate, atunci evenimentul care urmează trebuie să fie ținut în secret. Altfel informația se va răspândi prea repede și, până la momentul verificării, toți vor fi pregătiți. Sunt sigură că în echipa ta există o persoană care știe tot ce se întâmplă. Interesant. Asta nu mi-a venit în minte. Bine, mă voi gândi și la asta. Gânditor, a spus el. Aș dori să fac parte din echipa de verificare. Cu siguranță voi fi utilă acolo. Ne vom gândi la asta. Știi, m-ai surprins. Așa fragilă, vulnerabilă, delicată. Și deodată, un caracter atât de puternic. Mă enervează nedreptatea. Urăsc când oamenii profită de bunătatea altora. În ziua următoare, Veronica a venit la locul ei de muncă. O aștepta deja șefa. Veronica Igorevna, te rog să vii în biroul meu. Suflând, fata a urmat-o pe șefă. Din tonalitate, a înțeles că din această discuție nu va ieși nimic bun. Am auzit zvonuri că pui prea multe întrebări chiriașilor, iar unora le oferi documente. Dar prea multe întrebări este un concept relativ. Pentru unii, este mult, iar pentru alții, este exact atât cât trebuie. Documentele pe care le-am oferit nu sunt secrete. Mai mult, fiecare chiriaș are dreptul să le consulte. A spus Veronica calm și cu încredere. Se uita la șefă cu curaj, direct în ochi. Desigur, știu cine ești și cum ai ajuns aici. Dar crede-mă, poziția ta nu îți garantează siguranța. La locul de muncă, desigur. Dar viața mea personală nu ar trebui să te intereseze.
La muncă. Nu are nicio importanță. Așa că te rog să mă judeci după calitățile mele profesionale. Dacă am greșit, poți aplica sancțiuni. Eu întotdeauna sunt pentru justiție, a răspuns Veronica. Mulțumesc pentru permisiune. Evident, astfel de acțiuni nu vor rămâne fără atenție. De fapt, dacă aș fi în locul tău, m-aș fi dat imediat demisia. În cele din urmă, tot vom ajunge la asta, indiferent cu cine trăiești. Și oricât ai spune că viața personală nu afectează munca, toată lumea înțelege de ce ești aici. Nu ai realizări, iar un loc cald există. Nu te așteptau aici și nimeni nu te-a invitat. Și eu nu am venit în vizită la tine, dacă ai uitat. Permite-mi să-ți reamintesc. Suntem la locul de muncă. Aici nu se invită, se angajează. Și aș dori să subliniez că nu ești proprietarul acestui loc, ci doar îți îndeplinești obligațiile. Veronica vorbea încet, dar fiecare cuvânt era plin de amenințare. Permite-mi, am încă mult de lucru. Da, desigur, poți începe. Dar știi, te urmăresc. Și nu doar eu. Veronica a ieșit din birou. O tremura totul. Strângându-se cu forțele, a mers la locul ei de muncă. I se părea că toată lumea o observă cu răutate. Ce găini! O femeie nebună! În biroul Veronicăi a intrat asistenta ei. Veronica Igorevna, nu trebuie să le acorzi atenție. Este o haită de șacal. Despre ce vorbești, Liza? A întrebat Veronica, deși avea deja un răspuns aproximativ clar. Așa că toată lumea vorbește despre asta astăzi. Mi se pare că nimeni nu a lucrat astăzi. Toți discută doar despre situația de dimineață. Și Veronicăi nu-i plăcea deloc să coboare la nivelul zvonurilor. Ar fi dorit cu plăcere să ignore totul. Dar trebuia să controleze situația. Wow, chiar sunt o vedetă. Și ce spun? Se spune că pregătesc un ordin de concediere, a spus Liza, cu privirea în jos. Dar toată lumea discută că este inutil. Rustam Andrivici nu te va lăsa să fii concediată. Înțeleg. Mulțumesc pentru informație. Vom vedea cine pe cine. A răspuns Veronica calm. Eu îmi țin degetele încrucișate pentru tine. Sincer, mi se pare că ar trebui să folosești toate pârghiile de presiune. Ar fi o nedreptate flagrantă dacă te-ar concedia, iar ea și-ar permite să-și continue afacerile. Ce afaceri? Știi ceva? Oh, ce nu știu eu? Am lucrat înainte în contabilitate, nu am suportat haosul și m-am transferat aici. Interesant. Poate că vom lupta. Dacă e nevoie, poți conta pe mine, a spus fata cu încredere. Mulțumesc. Să creadă toți că mă pregătesc să demisionez. Am înțeles. În 10 minute, toți vor fi convinși de asta, a spus ea zâmbind. Veronica a zâmbit și a dat din cap în semn de aprobat. Când Liza a plecat, a sunat-o pe Rustam. Trebuie să adunăm urgent o comisie de revizie. Situația a scăpat de sub control. 2 oameni în echipă deja există. 2? Tu ai spus că nu trebuie să ai încredere în nimeni. Da, a spus ea, dar ceva îmi spune că această fată, asistenta mea, ar putea fi de ajutor. Și apoi, are niște conturi personale cu managerul, ceea ce este un avantaj. Veronica, nu mă pot abține să nu mă minunez de cât de bine ai calculat totul, iar tu păreai ca o fetiță nevinovată. Sper că asta nu-ți va schimba atitudinea față de mine? A întrebat ea. Oh, nu, nimic nu poate anula sentimentele mele pentru tine, a răspuns călduros Rustam. Atunci pregătește-te, înainte de închidere, o comisie va veni la voi. În compania noastră a apărut un departament de securitate. Sub conducerea lor va avea loc o revizie. Veronica aproape că nu a ieșit din biroul ei. După amiaza, s-a dus la manager și a spus că a doua zi va depune o cerere de demisie. Asta a liniștit-o pe femeia vigilentă. Veronica s-a întors în biroul ei și a lucrat liniștită așteptând seara. La sfârșitul zilei de lucru, în birourile companiei a intrat departamentul de securitate. Ușile erau încuiate pe interior. A început verificarea. Angajații erau cu adevărat speriați. Li s-a spus să rămână la locurile lor, să pregătească documentele, iar fiecare acțiune era filmată. Veronica și Liza, care făceau parte din comisie, conduceau procesul,
deschizând contracte și descoperind nereguli, care s-au dovedit a fi foarte multe. Când verificarea a ajuns la biroul managerului, Veronica, controlându-și emoțiile, a intrat în birou împreună cu comisia. S-a așezat pe canapeaua pentru oaspeți și, ridicându-și mândră capul, s-a uitat direct în ochii managerului. Ești o șobolană. Am spus asta imediat ce ai pășit în acest clădire. Ciudat. Mi s-a părut că șobolanul ești tu. Și tu ai făcut din acest loc un adevărat haos. De asemenea, ai furat, pentru că ți s-a acordat încredere. Oamenii nu apreciază binele. Iată, acum primiți răul. Îți voi dezvălui un secret. De aici vei pleca, în cel mai bun caz, concediată. În cel mai rău caz, iar eu vreau să subliniez că acesta este exact scenariul pe care voi insista, ți se va deschide un dosar. Îți poți imagina cum vei trăi mai departe. Femeia stătea în fața ei și o privea din colțul ochiului. În ochii ei era o ură feroce și niciun gram de regret. Faza activă a verificării s-a încheiat aproape de miezul nopții. Drept urmare, majoritatea angajaților au fost concediați. Unii au demisionat de bunăvoie. A doua zi dimineața, complexul comercial a continuat să funcționeze în regimul obișnuit, dar cu un nou personal. Compania angaja un nou personal. Veronica a ocupat funcția de manager și a desfășurat interviuri personale cu fiecare angajat selectat. Liza a refuzat să se întoarcă în contabilitate și a continuat să avanseze în mediul administrativ. Ea a ocupat locul Veronicăi și a început să-și caute activ o asistentă. Nici nu-mi vine să cred că această instituție va începe să funcționeze după reguli. De ce nu ai luptat? A întrebat Veronica. Cum să nu lupt? Am încercat. Am spus totul. Am dat de înțeles că sunt la curent cu ce se întâmplă. Chiar mă gândeam să scriu o scrisoare conducerii superioare. Cu fișierele atașate. Desigur. Inițiativa mea a fost interceptată și aruncată din contabilitate. Le era frică să mă concedieze complet, așa că le părea că așa voi înceta să mă plâng. Dar, se pare, aveau dreptate. A funcționat. A concluzionat Veronica. Nu, pur și simplu mi-a fost greu să mă acomodez într-un loc nou. La început, nu reușeam deloc. Dar apoi ați venit voi și, prin exemplul vostru, ați arătat cum trebuie să lucrezi. Cum trebuie să lucrezi. Și puțin mai târziu, mă gândeam să mă duc direct la Rustam Andrivic. El este singura persoană care m-ar asculta. Dar e greu. Veronica Igorevna, nu poți ajunge la el. Secretara nu înregistrează angajații obișnuiți pentru întâlniri. Spune că trebuie să rezolvi prin terți. Adică, nu trebuie să deranjezi o persoană de un asemenea nivel cu prostiile tale. Atunci am decis că voi sta pur și simplu la ușa lui. Dar am avut noroc. Ați apărut voi și ați rezolvat toate problemele. Nu aș fi putut să acționez atât de eficient. Ești grozavă. Principalul lucru este să rămâi așa, a spus sincer Veronica. Ziua a fost grea. În companie au fost deschise mai multe posturi vacante, salariul era la un nivel decent, condiții excelente de muncă, program de lucru flexibil, asigurare socială completă. Nu a fost o lipsă de doritori. Interviurile au avut loc de dimineața până seara în 2 etape. Mai întâi în departamentul de resurse umane, iar apoi candidații aprobați mergeau la o discuție personală cu managerul. Totuși, când a intrat în casă, Veronica s-a prăbușit pe canapea. Părea că forțele o părăsesc. Rustam era deja acasă. A înțeles imediat că fata era epuizată, atât fizic, cât și moral. Hai să comandăm o cină delicioasă, a spus el, așezându-se lângă ea pe canapea. Să ne așezăm la televizor, să luăm cina în timp ce ne uităm la o comedie amuzantă. Nu vom vorbi deloc despre muncă, ne vom distra și vom merge la culcare. Îmi place foarte mult ideea ta. Este atât de perfectă încât nu vreau să o completez cu nimic. Să ne apucăm de punerea în aplicare a acestui plan. Sunt extrem de flămândă. Rustam a râs și a luat telefonul. În timp ce eu comand, tu trebuie să reușești să te duci la duș, iar eu voi alege un film. Zâmbind, Veronica s-a dus în baie. Se simțea susținută și sprijinită. Când a ieșit din duș, pernele erau deja aranjate, plapuma pregătită, iar pe masă se aflau sushi-urile și pizza ei preferate. A fost o seară confortabilă acasă, plină de grijă. Exact despre această atmosferă visa Veronica.
Exact așa își imagina Rustam viața de familie. Tinerii se simțeau încrezători și confortabili. Această seară i-a ajutat să se refacă. După 3 săptămâni, personalul a fost complet completat. Complexul funcționa ca înainte, dar calitatea muncii s-a schimbat. Acest lucru se reflecta și în climatul general al instituției. Se crea senzația că complexul își deschidea a doua suflare. Rustam, trebuie să fii mai aproape de oameni. Uite, asistenta mea, îți amintești, Liza, ea a prezis totul dinainte, dar nu avea pe cine să informeze. Secretara ta i-a refuzat înregistrarea. Poate ar trebui să ne gândim la această problemă. Poate, ne vom gândi, a răspuns el, îmbrățișând-o pe Veronica. Așa a apărut tradiția zilei deschise în fiecare joi. În această zi, orice angajat putea să se adreseze conducerii superioare cu orice problemă, cu o înregistrare prealabilă. Și oamenii se înregistrau constant, ceea ce a permis rezolvarea multor probleme înainte ca acestea să devină probleme. Departamentul de securitate nu a fost redus. Dimpotrivă, a avut mai multe puteri. Veronica, nu mai putem amâna. Este timpul să o cunoști pe mama mea, a spus Rustam într-o seară. Trebuie să înțelegi, 2 femei principale în viața mea. Indiferent cât ai încerca să eviți asta, va trebui să te întâlnești. De ce îți este frică? Înțeleg și știu cât de importantă este pentru tine. Mi-e foarte frică să nu-i plac. Cu siguranță crede că fiul ei merită o partidă mai bună. De fapt, dacă este așa, o înțeleg. Dar, ești o prostie. Asta se datorează faptului că nu o cunoști pe mama mea. A râs Rustam. Ea este o persoană care nu recunoaște statutul și bogăția. Mama mea spune mereu asta. Oamenii sunt pe primul loc. Așa că aruncă toate acestea din cap. Poimine mergem la cină. În următoarele 2 zile, Veronica s-a gândit non-stop la întâlnirea care urma. Ea recunoștea că cea mai mare influență pe care o putea avea asupra lui Rustam era în mâinile mamei. În adâncul sufletului, fata simțea că acest lucru va rămâne neschimbat. Cum va reacționa la o astfel de parteneră de viață pentru Rustam? Veronica provenea dintr-o familie de muncitori obișnuiți, care trăia la limita sărăciei, într-un sat uitat de lume. După pierderea părinților, s-a mutat în oraș. Cu greu a reușit să intre la facultate pe buget și a locuit în cămin, lucrând ca chelneriță. După absolvire, fata a fost nevoită să închirieze o cameră într-un apartament comun. Nu avea suficiente fonduri pentru mai mult. Fără experiență de muncă, nu o angajau la posturi bune. Apoi a avut loc acel accident. Așadar, Veronica era o persoană fără rădăcini, care nu a reușit să se așeze în viață, dar s-a prins cu succes de resursele fiului ei. Fata se temea foarte mult că acest lucru o va deranja pe mama lui Rustam. În ziua stabilită, Veronica nu își găsea locul. Se schimba fără încetare, chiar repeta întâlnirea în fața oglinzii. Își nota textul pe hârtie, iar după un timp îl rescria. În interiorul ei se ridica panică. Veronica, trebuie să te calmezi. Mama mea nu este un monstru, nu mănâncă oameni. Este o persoană prietenoasă, deschisă. Trebuie doar să fii tu însăți. Crede-mă, știu despre ce vorbesc. Cu siguranță îi vei plăcea mamei mele. De fapt, sinceritatea îi va deschide inima. Și asta este cel mai important. Înțeleg totul. Din seara trecută încerc să mă controlez, dar nu pot face nimic. Chiar și noaptea am avut coșmaruri. Veronica era pe jar. Ce crezi? Îi va plăcea acest costum. Cred că mamei mele nu-i pasă deloc în ce costum vii. Pentru ea, cel mai important este ce ai în interior. A răspuns tânărul, îmbrățișându-și partenera. Și în interior ești bună și curajoasă. Eu personal îți invidiez, a spus Veronica și a continuat pregătirile. După ore întregi de schimbări și repetiții, pregătirile s-au încheiat. Luând cadourile pregătite dinainte, cuplul s-a îndreptat spre mașină. Au ajuns la o casă de țară luxoasă, fără ostentație. Totul emana bun gust și un lux moderat. O femeie drăguță, cu un zâmbet strălucitor, a ieșit să-i întâmpine. Ai grijă să nu confunzi. Aceasta nu este mama mea, este asistenta ei, a șoptit Rustam. Bine că mi-ai spus. Se aseamănă atât de mult, a șoptit Veronica înapoi. De aceea ți-am spus. Toată lumea le confundă. De asemenea,
au caracter similar. În general, mătușa Zina și dublura ei. Probabil de aceea au trăit împreună ca surori de mulți ani. Râzând, a spus Rustam, uneori mi se pare că nu pot fi despărțite. Pur și simplu nu pot trăi una fără cealaltă. Zinaida a alergat spre ei și i-a îmbrățișat cu toată forța. Apoi a îmbrățișat-o la fel de cald și pe Veronica. În inima fetei a început să se topească. Atâta empatie și bunătate nu mai văzuse de mult. În sfârșit! Ne-am săturat de așteptat. Ne gândeam că nu te vom vedea. Chiar am spus asta. Ne vom întâlni cu Veronica la botezul nepoților. Te chemăm, dar tu nu vii. Dacă mai așteptam puțin, veneam noi să ne cunoaștem. A spus Zina zâmbind. Hai în casă. Dar mama unde este? A întrebat Rustam. Face tort. Îți dai seama, m-a dat afară din bucătărie. A spus Zina râzând. A spus că nu are încredere. În casă era foarte confortabil. De obicei, în astfel de case lipsește căldura. Dar acest loc, dimpotrivă, era plin de căldură de acasă. Tavanul înalt, decorat cu stucatură, canapele moi în care te puteai pierde, covoare pufoase pe podea și un șemineu ordonat cu lemne trosnind. Rustam, Veronica, v-am așteptat atât de mult. Intrați, dragii mei. A ieșit din bucătărie mama în șorț. Veronica i-a oferit mamei un buchet de flori, iar Zinaidei o cutie de bomboane. Veronica a uitat complet de toată acea discurs pe care îl pregătise cu atâta grijă. Mă bucur de întâlnirea noastră, a spus ea modest. Hai să lăsăm toate aceste formalități. De acum înainte să ne imaginăm că suntem vechi cunoscuți. Când vechii prieteni vin în vizită, nu se simt stânjeniți, se simt ca acasă. Veronica, hai să avem astăzi exact această atmosferă, a spus mama lui Rustam. Nu te voi întreba nimic. Rustam ți-a povestit multe despre tine. Asta este suficient. Trecutul tău nu mă interesează, iar despre viitor vom vorbi oricum. Propun să organizăm o cină prietenoasă. Cu plăcere voi încerca să aplic această tehnică, a răspuns Veronica. A simțit că tensiunea se diminuează. Iată că e minunat. Dezbracă-te, dragă. Veronica, ajută-mă cu rața. Nu pot să o pun pe farfurie, a spus Zina în restul serii. Atmosfera a fost plină de relaxare. Veronica i s-a părut că este acasă, iar în jurul ei erau doar cei mai apropiați. Cina a fost incredibil de simplă și rafinată în același timp. Dar tortul pe care l-a pregătit mama lui Rustam a rămas în amintirea Veronicăi pentru toată viața. Ea a lăudat sincer această capodoperă culinară, dar în timpul discursului a simțit sub lingură ceva tare. Toți se uitau la ea. Veronica era confuză. I-a fost jenă să arate defectul tortului în fața tuturor. A coborât privirea și a văzut un inel în farfuria ei. Din surpriză, fata a strigat. Asta nu e corect. Trebuia să-l mănânci. A spus Zina râzând. Ne-am făcut griji să nu-ți strici dinții. Uimită, Veronica se uita în jur. Lângă ea, pe un genunchi, stătea Rustam. După o secundă, Zina a adus inelul spălat. Ea l-a dat cu bucurie tânărului și s-a așezat rapid înapoi, observând scena. Vei spune da. Mi-ai promis. Îți amintești când ți-am propus să locuim împreună? Ai spus că vei spune da la o altă propunere. Mi se pare că am șansa să aud asta astăzi. Vreau foarte mult să aud asta. Te vei căsători cu mine? Veronica plângea. Nu putea să creadă în ochii și urechile ei. Tot ce se întâmpla părea nereal. Da, a spus ea printre lacrimi. Sub un ura. Răsunător, Rustam i-a pus inelul pe deget. Veronica și-a întins mâna înainte și nu se putea sătura de inel. Încerca să conștientizeze că în curând va deveni soția lui. Mama s-a ridicat de la masă și a adus 2 medalii, întinzându-le copiilor. A spus, acestea sunt medaliile noastre, ale mele și ale tatălui tău. Ele se transmit de la o pereche la alta. Am scos, desigur, fotografiile noastre și le-am pus pe ale voastre. Și înțeleg că acum nu este la modă să porți astfel de bijuterii, dar te rog să le păstrezi pentru nepoții noștri. Pentru noi, cu tatăl tău, au fost un atribut obligatoriu. Le-am purtat mereu cu noi. Au fost talismanele noastre. Sper că și pe voi vă vor proteja. Veronica a început din nou să plângă,
iar mama i-a pus cu zâmbetul medalia pe gât. A îmbrățișat-o strâns. Mă bucur că ești acum cu noi. Văd că fiul meu este fericit. Îți doresc să păstrezi acest sentiment și în viitor să-l înmulțești. Veți reuși. Sunteți o pereche minunată. A început o pregătire tumultoasă pentru nuntă. Veronica a încercat în toate felurile să evite o prea mare ostentație. Îi dorea o ceremonie de familie liniștită. Poate că ne vom descurca doar cu o căsătorie civilă și vom pleca undeva departe? De ce să avem această petrecere? Chiar putem organiza o sărbătoare separată pentru oaspeți. Dacă cineva vrea o sărbătoare, să sărbătorească, iar noi să plecăm liniștiți, spunea ea. Dar, pe de o parte, mama vrea să danseze cu fiul ei la nuntă. Pe de altă parte, nunta va fi doar o dată și trebuie să parcurgem acest drum. Iar o nuntă fără mire și mireasă, mi se pare că nu este o idee foarte bună. Vor fi atât de mulți invidioși, sunt sigură. Fiecare a doua fată se va îmbăta de invidie, uitându-se la mine. Apoi, cu siguranță, toate fotografiile vor fi postate pe internet și toată lumea se va uita la mine, se plângea Veronica. Dar nu te preocupa. Nunta va trece, toată lumea se va obișnui, toată lumea va înțelege în cele din urmă că eu sunt a ta pentru totdeauna, a spus Rustam, îmbrățișându-și Logodnica. Cu 2 luni înainte de nuntă, Rustam a primit un e-mail în care era scris cu litere mari că nu este spam, că pentru binele lui ar fi mai bine să verifice fișierele atașate. În e-mail se afirma că tânărul era dus de nas. Autorul e-mailului oferea, insistent, să se familiarizeze cu fotografiile și să tragă concluziile corespunzătoare. În opinia lui, acest lucru ar trebui să-i schimbe viața lui Rustam. Studiind cu atenție e-mailul, Rustam a deschis fotografiile. Pe acestea era Veronica cu șoferul pe care l-a concediat atunci pe drum după accident. Nu și-a putut crede ochilor. În fotografii, fata râdea, ținându-le pe șofer de braț, iar în ultima fotografie mergeau îmbrățișați. Fotografii erau recente. A recunoscut paltonul pe care l-au cumpărat recent cu Veronica. Totul era aranjat. Întregul scenariu fusese scris dinainte. Rustam a realizat că a căzut într-o capcană pregătită. Numai că nu putea înțelege cum nu a simțit nicio capcană. El întotdeauna calcula totul dinainte, întotdeauna gândea la cele mai rele variante. Dar de data aceasta, vigilența lui nu a funcționat. După câteva ore, a sunat la departamentul de securitate și a cerut informații complete despre fostul său angajat, până în ziua de azi, precizând că este o muncă urgentă și confidențială. După 3 ore, informațiile erau pe birou. Tânărul și Veronica au trăit toată viața în același sat. Părinții lor erau prieteni apropiați, iar ei înșiși erau nedespărțiți. Au plecat împreună din sat. Amândoi au studiat, au muncit și au locuit împreună într-un apartament comun. După absolvire, tânărul a fost angajat de Rustam. La început a fost doar curier, apoi a dus angajații acasă, iar după aceea a devenit șofer personal și a lucrat în această funcție până în acea seară. Imaginea din mintea lui Rustam s-a conturat clar. Ei l-au folosit. Mai întâi, șoferul l-a observat, l-a studiat, a observat obiceiurile lui, a aflat ce este important pentru el. A căutat o modalitate de comunicare, a încercat să-i găsească punctele slabe. Apoi, a transmis toate cunoștințele sale Veronicăi. Ei au pregătit cu atenție un plan și l-au pus în aplicare. Inima lui Rustam se rupea în bucăți. A fost prima trădare din viața lui. A fost prima dată când s-a încrezut complet într-o persoană și nu a calculat nimic dinainte. Prima și ultima dată, și-a jurat Rustam. Departamentul de securitate a furnizat adresa și locul unde locuia fostul iubit al Veronicăi. Fiecare seară o petrecea în același bar. O dată pe săptămână, Veronica venea la acest bar. Ei petreceau împreună nu mai mult de 5 minute. Rustam s-a așezat la bar, întorcându-se cu spatele la sală. În fața lui era o vitrină din sticlă, a cărei reflecție transmitea întreaga sală. A așteptat. După o jumătate de oră, Veronica a intrat în încăpere. A mers imediat la masa ei, iar Rustam a înțeles că acesta era întotdeauna același loc de întâlnire. Așezându-se, a înghițit apă, a scos ceva din geantă și l-a dat bărbatului. Acesta i-a răspuns cu ceva, râzând. Au stat câteva minute, iar Veronica, sărutându-le pe obraz, s-a pregătit să plece. Rustam s-a întors cu fața la sală.
Ridicându-se de la masă și punându-și paltonul, Veronica a aruncat o privire rapidă în jur. Privirile lor s-au întâlnit. Fata s-a făcut albă și s-a așezat încet înapoi. Rustam a zâmbit și a părăsit pur și simplu localul. În acea noapte, a plimbat prin orașul nocturn, pe aceleași trasee pe care le-au parcurs cu Veronica în prima seară. A revăzut acea perioadă, încercând să înțeleagă unde a greșit și pentru ce a meritat toate acestea. Apoi a sunat și a spus în liniște: „Mamă, voi dormi acasă în seara asta. Te aștept.” Mama nu a pus nicio întrebare. Dar Rustam știa că locul în care merge era cel mai drag. Acolo, chiar și zidurile te vindecă. Zina l-a întâmpinat pe stradă, a închis porțile în urma lui, l-a bătut ușor pe umăr și a spus: „Hai repede, cina este caldă. Hai, dragul meu. Te-am așteptat. Am pregătit patul.” Când Rustam a intrat, mama a pus masa. „Spală-te pe mâini, așează-te la masă, apoi te vei culca, somnul te vindecă.” Rustam o privea pe mama sa cu recunoștință. „Iată-le, acasă și familia. Aici te vor primi mereu, te vor încălzi, te vor hrăni și te vor susține sincer. Chiar și fără lungi conversații sufletești, totuși simți sprijinul în astfel de momente. Asta este mai important decât orice.” Dimineața, Zina pregătea micul dejun. Mama croșeta pe canapea, iar când Rustam s-a coborât pe scări, amândouă l-au întâmpinat cu căldură. „Bună! Vrei să iei micul dejun?” a întrebat mama. „De ce nu?” a răspuns Rustam. „În ciuda cinei târzii, sunt totuși flămând.” „Așa e bine, fiule. Trebuie să-ți spun sincer.” Noaptea, Veronica a sunat. Nu își găsea locul. Plângea, spunea că a sunat toate spitalele, întreba dacă ai venit. A trebuit să-i spun că ești bine. I-a fost foarte milă de ea. „Rustam, nu știu ce s-a întâmplat între voi, dar gândește-te bine. Deși eu, ca mamă, voi fi alături de tine în orice caz.” „Mulțumesc.” a murmurat Rustam. „Nu știu ce s-a întâmplat între voi. Dacă nu ți este confortabil, poți să nu vorbești despre asta. Dar mă tem că nu veți putea evita ultima conversație în orice caz.” Rustam s-a uitat la mama sa. Înțelegea că îi pasă de el. Atunci, adunându-și curajul, i-a povestit întreaga poveste. „Îmi pare rău. Foarte rău. Dar poate există o explicație.” „Ce explicație?” „Totul este mai mult decât evident. Mă doare și mă deranjează. Dar trebuie să recunoaștem greșelile. Așa m-ai învățat.” „Așa e. Dar pentru a înțelege corect situația, trebuie să o studiem din toate unghiurile. Mă voi gândi. Acum mă duc la muncă. Deja întârzi. Mă voi întoarce seara.” El a sărutat-o pe mama și s-a îndreptat spre ușă. „Dacă totuși nu te întorci, voi înțelege. Dar să știi că te așteaptă mereu aici.” Rustam a ajuns la birou, a spus secretarei să nu-l pună în legătură cu nimeni și să nu lase pe nimeni să vină la el. Veronica a sunat toată dimineața, dar secretara a arătat o răbdare nemai văzută, fără să o pună în legătură cu Rustam. După prânz, el a plecat la o întâlnire și nu s-a mai întors. Seara, după ce s-a plimbat prin oraș, și-a amintit de cuvintele mamei. Adunându-și forțele, Rustam a întors mașina și s-a dus acasă. Veronica stătea în bucătărie, în întuneric și liniște. Văzându-le, s-a ridicat din neliniște și l-a privit în ochi. „Îmi permiți să mă explic?” a spus ea. „Poți să spui tot ce vrei. Din păcate, nu voi mai putea să-ți cred niciodată,” a spus Suc. „Tot ce a fost cu adevărat. Sentimentele mele sunt sincere. Te iubesc foarte mult și îmi pare rău că s-a întâmplat așa. Nu am putut să-ți spun mai devreme. Iartă-mă. Nu te voi ierta. Nu te voi ierta niciodată. De aceea, cred că te-ai prins singură. Ar fi mai bine să pleci. Ieri te-am șters din viața mea. Nu pot fără tine.” „Poți. Eu sunt doar un proiect. Uneori, proiectele sunt eșuate. Dar niciodată nu trebuie să te descurajezi. Vor exista întotdeauna alte oportunități. Găsește-ți o nouă victimă. Calculează totul. Încearcă din nou. Vei reuși.” Rustam a zâmbit amar. „Pentru că ești talentată. M-ai jucat splendid. Înțeleg. E frustrant. De fapt,
Ai fost aproape de final. Dar lasă să fie o experiență amară, din care vei învăța. Îți vei perfecționa abilitățile. Nu este chiar așa cum crezi. Ne cunoaștem cu Iura, dar nu am aranjat acest accident. Rustam nu mai putea să asculte asta. A spus liniștit. Mâine nu ar trebui să fii aici. Mă voi întoarce seara. Apartamentul trebuie să fie gol. În caz contrar, va trebui să chem serviciul de securitate. De asemenea, te rog să nu mai suni și să nu mai scrii. Sper că ai studiat despre mine în timpul vieții noastre împreună. Dacă este așa, atunci înțelegi că nu-mi schimb deciziile. Și nu am de-a face cu trădătorii. Nu vreau să-ți creez probleme în viață. Așa că să ne despărțim liniștit și pașnic. Aceasta este ultima noastră întâlnire. Rustam s-a întors și a plecat. Inima lui era zdrobită, sentimentele călcate în picioare, încrederea în oameni pierdută pentru totdeauna. Mama s-a apropiat de el, l-a îmbrățișat strâns, l-a sărutat pe frunte, ca în copilărie. A doua zi, Rustam s-a întors într-o casă goală. Pe masa din bucătărie era o notă. Nu voi schimba niciodată numărul de telefon și voi aștepta întotdeauna apelul tău. Am fost credincioasă ție. Te iubesc. Rustam a sunat agentul imobiliar. A spus să pună apartamentul la vânzare la un preț redus. Adunând lucrurile necesare, Rustam a părăsit acest loc pentru totdeauna. Mama, voi sta la tine, dacă nu te deranjează. Este casa ta. Știi că sunt doar bucuroasă. Nu înțeleg de ce ai construit un astfel de castel pentru mine singură. Nu o să crezi, dar periodic eu și Zina reușim să ne pierdem una pe cealaltă aici. Aici ar fi trebuit să fie nepoții. Mulți nepoți, a răspuns Rustam. Dragul meu, nu trebuie să te întristezi atât. Nepoții vor fi aici, nu mă îndoiesc de asta. Așa că aceasta nu este problema pe care trebuie să o rezolvi. Trebuie să treci peste acest moment. Viața va pune totul la locul său. Până atunci, doar suportă. Dar cum? Acum nu mai cred în nimeni. Asta înseamnă că nu trebuie să crezi încă. Va trece timpul și cineva îți va tot inima. În orice caz, rămâne doar să aștepți. M-am căsătorit aproape cu acest om. Tot acest timp ai fost fericit, deci nu este atât de rău. Acum te întristezi că nu va mai fi fericire, că fericirea s-a dovedit a fi falsă. Dar privește asta din alt unghi. Evident, fericirea a fost adevărată, dar a trebuit să câștigi experiență. Acum forțele tale ar trebui să fie concentrate pe lupta cu acest stat. Timpul vindecă, totul va trece și ne vom aminti de asta cu un zâmbet. Sper, a spus Rustam. Și timpul a vindecat. S-a aruncat în muncă, s-a apucat de orice proiecte, chiar și cele mai fără speranță. Tocmai în această perioadă a lucrat cu o fervoare specială. Pe val, reușea literalmente totul. Compania se dezvolta pe zi ce trece, succesul îl urmărea peste tot. Uneori, Rustam se gândea, ce s-ar fi întâmplat dacă nu ar fi fost această situație, ar fi atins astfel de înălțimi? Reflectând asupra acestui subiect, de obicei ajungea la un răspuns negativ. Nu, un astfel de succes uluitor nu ar fi existat. Dar, poate, ar fi fost fericit. După ce Veronica a plecat, în jurul lui se adunau femei. Nu le păsa ce fel de relații vor avea. Părea că erau gata să joace orice rol. Pentru Rustam, ele erau toate la fel. În această mulțime de femei căutau asemănare cu Veronica, dar nimeni nu s-a apropiat de acest model. Odată, chiar a încercat să se mute cu o fată. A crezut că va funcționa principiul, se va îndura, se va îndrăgosti. În decizia sa greșită, a început să bănuiască după o săptămână. Totul îl deranja. Odată, trecând pe coridor, a auzit cum aleasa lui vorbește la telefon. Da, acum am un alt statut social. Nu oricine poate prinde un astfel de bărbat. Desigur, nu gătesc nimic, comand din restaurant și spun că totul este făcut de mine. Așadar, nu vreau să-mi stric manicura. Rustam nu putea face nimic. A râs cu voce tare. În acea seară s-a întors din nou la mama și a povestit cu râs despre ce s-a întâmplat. Mama zâmbea și dădea din cap. De atunci, Rustam a decis că va acționa doar cu siguranță. Aștepta repetarea acelor emoții și sentimente, deoarece atunci înțelegea clar ce face, cum își vede viața în viitor și, cel mai important,
Simțea că vrea copii de la această femeie. Părea că în orașul său a realizat toate proiectele pe care le putea. A venit timpul să iasă în alte orașe. Semnând câteva contracte, Rustam a ales acest oraș pentru o vizită personală. De fapt, explicația era: toate celelalte proiecte decurgeau lin, iar aici era o problemă după alta. Tocmai aceste proiecte îl atrăgeau pe Rustam. Îi plăcea să rezolve dificultățile. Asta îl ajuta să se deconecteze de realitate, să se concentreze pe altceva. Așa a ajuns aici, în acest hotel, din nou amețit, cu sentimente de neputință în fața viitorului. Seara, serviciul de securitate a sunat. I-au trimis un raport detaliat despre Veronica. În câteva cuvinte, au schițat situația. Angajatul a spus că varianta completă o va trimite pe e-mail. Rustam Andrivic: asta nu este tot. Problema este că în firmă se întâmplă ceva suspect. Se pare că din toate conturile se scurg bani. Sumele sunt destul de mari, dar în fluxul general sunt invizibile. Dar se scurg din toate conturile. Da, puțin câte puțin. Dar din toate uniform. Cât timp durează asta? A întrebat Rustam. Încercăm să ne dăm seama. Asta se întâmplă de câteva luni. De unde ai informația? Rustam era furios. Liza Valerievna a spus: amintești, asistenta soției tale. Oh, îmi cer scuze, s-a corectat angajatul. Da, bineînțeles, îmi amintesc. Cel mai probabil, informația aceasta poate fi de încredere. Cât timp este necesar pentru verificare? Deocamdată este greu de spus. Ne propunem să ne încadrăm într-o săptămână. Ușurează sarcina că cercul de oameni care au acces la toate filialele nu este atât de mare. Vom lucra la asta. Lucrați. Țineți-mă la curent, a spus Rustam calm. Dar în interiorul lui emoțiile se învârteau. A bătut la ușă. Când Rustam a deschis ușa, Igor stătea pe prag. Rustam Andrivic: nu știu cum să-ți spun. Tânărul se fâstăcea. Spune deja. Astăzi este o zi cu vești proaste. Așa că nu-mi va fi mai rău. Doar nu crede că te urmăresc. Totul s-a întâmplat din întâmplare. Noaptea trecută m-am distrat. Ei bine, am cunoscut o fată. M-a plimbat prin oraș. M-am întors dimineața. Așa, continuă și nu te mai fâstăci. Spune totul așa cum este. În general, dimineața, din camera ta a ieșit o fată. Nu-mi pot aminti unde am mai văzut-o. A intrat în mașină. Poate că nu aș fi observat, dar se uita atât de mult în jur. Mi s-a părut că este foarte suspect. Pur și simplu, înțelegi, avem un proiect complicat aici și m-am gândit că localnicii pun bețe în roate. Fata este cu siguranță din zonă. Dar m-am gândit, dar poate că este dușmanul nostru. Te-am auzit. Ai dreptate să te îngrijorezi. Dar este bine că ai totul sub control. Așa să fie. Când Igor a plecat, Rustam a deschis fișierul pe care l-a trimis serviciul de securitate. A început să citească informația. Era autobiografia Veronicăi. Fata s-a născut și a crescut într-un singur loc. A trăit toată viața cu părinții, care au murit tragic când ea avea 16 ani. După aceea, rudele au dat-o afară din casă, au vândut gospodăria, iar după 2 ani și casa. I-au dat o sumă mizeră. Fata a rămas complet fără nimic. În același timp, un tânăr, Iura, a sosit în oraș. Era dintr-o familie defavorizată. El ducea un stil de viață sănătos, învăța, se ocupa cu sportul. În toată adolescența a încercat să o curteze pe Veronica. Dar fata nu i-a răspuns cu aceeași monedă. O trata ca pe un frate, îi părea rău de el, îl ajuta cum putea. Chiar i-a ajutat să plece din sat, l-a înscris la școală, i-a plătit o cameră într-un apartament comun. După care tânărul, în căutarea unui loc de muncă, s-a angajat ca curier la compania Crustamo. A muncit, a fost diligent, cinstit, atent. Pe tot parcursul serviciului nu a avut nicio reclamație. Pe baza tuturor acestor lucruri, a fost promovat la șofer. În această funcție a muncit de asemenea diligent, a lucrat ore suplimentare, a găsit ușor limbaj comun cu toată lumea. A primit următoarea promovare după 1 an, devenind șofer personal al lui Rustam. Tot acest timp a locuit împreună cu Veronica în apartamente comune în camere vecine.
Anchetele prietenilor apropiați și vecinilor arată că între cei doi tineri nu a existat nicio legătură, dar se comunicau călduros, atât înainte de a-l cunoaște pe Rustam, cât și după. Corespondența ascunsă arată că Veronica era sincer îngrijorată după concedierea lui Iura, ea a depus eforturi pentru a-i găsi un loc de muncă, l-a ajutat financiar. În ultima vreme, tinerii se vedeau extrem de rar. Iura și-a găsit un loc de muncă. Veronica era temporar șomeră până în ultimul moment. Pe parcursul câtorva luni, Iura a transferat anumite sume Veronicăi pe card. Aici s-a încheiat raportul. Rustam s-a lăsat pe spătarul scaunului. Nu înțelegea nimic. Iar această conversație cu Igor îl deruta. A bătut la ușă. Era acel ciocănit melodios cu care intra Veronica în cameră. Rustam s-a apropiat de ușă cu entare. Nu știa cum să se comporte. Inspirând adânc, a deschis ușa. Veronica s-a aruncat în brațele lui și a început să-l sărute. Cât de mult mi-a fost dor de tine. Știi, mă apropii de ușă și mă tem mereu că va fi gol. Mă tem atât de mult să intru într-o cameră goală. Și totuși, asta este inevitabil. Ne-am înțeles să nu vorbim despre lucruri triste, a spus Rustam. Ne-am înțeles. Dar ne-am înțeles și să nu ne gândim la lucruri triste. Și acum, dintr-un motiv oarecare, mi se pare că tu încalci această condiție. Nu, de unde ai dedus asta? Mă străduiesc să respect toate condițiile. Eu sunt expert în încheierea contractelor. A încercat să glumească tânărul. Nu mă lua de prost. Cuvintele sunt inutile. Eu simt totul. S-a întâmplat ceva cu tine. Ești îngrijorată. Vrei să plec și să revin mai târziu? Rustam a tăcut. Era confuz. Îi plăcea să mai rămână puțin în această fericire fără nori. Dar, pe de altă parte, tot ce se întâmpla în jurul lui îl chinuia. Totul era o iluzie. O iluzie a fericirii. Da, ai dreptate, sunt câteva probleme. Și tu ești problema mea. La fel cum eu sunt problema ta. Te înșeli. Acum privesc totul dintr-o altă perspectivă. În această perioadă, statutul, înțelegerea tuturor drepturilor era importantă pentru mine. De ce m-am grăbit? Acum este important doar un singur lucru, să mă uit cât mai mult în ochii tăi, să am ocazia să te ating. Apoi, când vei pleca, voi plânge, dar mai târziu voi savura fiecare moment petrecut cu tine. Asta îmi va da energie, mă va încărca cu emoții pozitive, mă va încălzi sufletul noaptea. Rustam știa că totul va fi diferit. Aceste amintiri îl vor distruge puțin câte puțin în fiecare zi. Îi vor lua dorința de a trăi, îl vor chinui noaptea, îi vor transforma viața într-un iad. A îmbrățișat-o pe Veronica și a strâns-o cât mai tare. Unde ai plecat ieri? Se îndrepta spre zori. Angajații ar fi putut să mă vadă ieșind de la tine. Tu vei pleca, iar eu mai am de muncă aici. Apropo, sper la o promovare. A adăugat ea zâmbind. De aceea am plecat mai devreme, înainte de schimb. Am plecat undeva după tine. Și Veronica l-a privit atent. Simțea că ceva nu este în regulă. M-am întâlnit cu cineva, apoi m-am dus acasă. Te rog, nu mă întreba cu cine m-am întâlnit. De unde atâtea secrete? Te întâlnești cu cineva la zori. În general, sunt multe fapte care nu sunt în favoarea ta. Este din cauza reputației mele proaste? A răspuns Veronica cu un zâmbet amar. Degeaba te îndoiești de mine, degeaba strici cele 3 zile ale noastre. Unul a mai rămas o zi, a spus Rustam fără milă. Ochii Veronicăi s-au umplut de lacrimi. S-a apropiat de el și și-a sprijinit fruntea de pieptul lui. Rustam simțea că ea plânge. Spune-mi totul. Te rog, spune-mi totul. Sunt gata să aud chiar și cele mai neplăcute lucruri. Sunt gata să încerc să te cred. Am așteptat atât de mult ocazia să mă explic cu tine. Tot timpul am pregătit un discurs. Știi câte scrisori am scris? Le-am rescris aproape în fiecare seară. Uneori scriam despre mine, alteori întrebam despre mine, dar în fiecare scrisoare îți descriam din nou și din nou ce s-a întâmplat. Printre lacrimi, a spus Veronica. De ce nu ai trimis nicio scrisoare? Am trimis. La început am trimis regulat, dar scrisorile se întorceau. Și nu m-am dat bătută. Am scris și am scris, până când într-o zi am primit un răspuns. În el era spus că un astfel de destinatar nu mai există la această adresă.
M-au rugat să verific dacă am indicat corect adresa. Rustam a înțeles că Veronica trimitea scrisori la fostul lor apartament, pe care el l-a vândut aproape imediat. Toate mesajele, toate rețelele sociale, totul fusese blocat. Nu am avut ocazia să scriu. Atunci m-am adresat secretarei. Ea a vorbit cu mine dur. Fără a clarifica motivele, a închis telefonul. Și atunci am sunat-o pe Lizat, ea mi-a explicat că acestea sunt cerințele conducerii. Era interzis să se discute cu mine. Era interzis să se ofere adrese sau telefoane. Am fost ștersă din viața ta. Ștersă fără apel și împotriva voinței mele. Îmi pare rău, a șoptit Rustam. Am continuat să comunic cu Lizat, aceasta era firul care mă lega de tine. Desigur, nu i-am cerut contactele, nu am vrut să o pun în pericol pe această persoană luminoasă. Dar ea, simțind toată durerea mea, îmi povestea constant despre tine. Uneori, dacă era posibil, îmi trimitea fotografiile tale. De ce aveai nevoie de asta? Nu voiai să-ți construiești propria viață. După tine, nu am avut viață. Știi, e atât de amuzant. Nici înainte, nici după. Tu tot timpul ai deschis rana, nu-i așa? Te-ai uitat la relațiile noastre anterioare ca la o tragedie. Eu le-am privit ca pe cea mai bună poveste a vieții mele. Rustam o privea pe Veronica. O fată mică, fragilă, stătea în fața lui și plângea. A pierdut din nou controlul asupra situației. Nu înțelegea deloc cum să acționeze mai departe, dar simțea că vrea să o asculte pe Veronica, să o înțeleagă și să o ierte. Am venit cu Iura în acest oraș, complet singuri, nefiind necesari nimănui. De fapt, eram copii, știi, 2 orfane. Iar oamenii din orașe sunt diferiți, răi, calculați. Nu ne-au acceptat. De fapt, orașul ne-a respins. Cu mare dificultate ne-am înscris la școală. Cu munca era totul groaznic. Ne-am sprijinit unul pe altul, ne-am ajutat cum am putut, ne-am susținut. Nu mai aveam pe cine să ne bazăm. Apoi, Iura s-a angajat la tine. A fost o descoperire. Nu putea visa la un astfel de loc de muncă. Apoi promovare, iar după scurt timp, următoarea. Era în al 7-lea cer de fericire. M-am bucurat împreună cu el. În primul rând, ne ajungeau banii. În al 2-lea rând, au apărut perspective. Bucuria lui Iura era umbrită doar de faptul că eu nu reușeam să-mi găsesc locul în viață. Și atunci el a venit cu acest plan. Te jur, nu știam nimic. El știa exact la ce oră mă întorc, pe ce drum merg. Atunci a schimbat ruta voastră, spunând că strada este închisă din cauza unui accident. A gândit totul până la detalii. Ei bine, iar povestea ulterioară o știi. Am aflat despre acest plan mult mai târziu. Aveam deja o relație, chiar locuiam împreună în acel moment. M-am dus la el, iar el era fără muncă și fără bani. Atunci am început să-l ajut. O dată pe lună ne întâlneam. Tocmai mă angajasem, îi dădeam o sumă de bani, voiam să-l ajut să supraviețuiască. Înțelegi, el a căzut din cauza mea, a vrut să-mi facă viața mai bună. Da, a greșit, dar Iura este o persoană dragă pentru mine. Rustam o privea pe ea fără să clipească. Aproape și-a distrus viața din cauza unei prostii. De fapt, totul ar fi putut fi rezolvat printr-o simplă discuție. De ce nu mi-ai spus de la început? Nu m-ai ascultat. Nu erai pregătit pentru o discuție. Amintește-ți, pur și simplu m-ai dat afară. Dar de ce nu mi-ai spus când eram împreună? Este o parte din viața ta și ai ascuns-o. Aici nu am un răspuns. M-am gândit de multe ori la asta. Nu înțeleg de ce am ascuns această informație. Mi-a fost rușine să vorbesc despre asta. Știi câte ori m-am certat. Dacă ai fi știut, întreaga noastră viață ar fi fost diferită acum. De fapt, conform planului, deja am fi avut un copil. Da, dar fapta este făcută. A zâmbit trist. Sunt de acord. Viața mea personală este distrusă. Mi se pare că o astfel de șansă se dă doar o dată. Cred că nu voi mai putea experimenta așa ceva din nou. Nu-ți poți imagina cât de mult te-am urât. Apoi m-am urât pe mine. Apoi ura mea s-a extins asupra celor din jur. Am încetat complet să mai am încredere în oameni. După un timp, am încetat să mai văd lucruri bune în oameni. Când erai lângă mine, mă învățai bunătatea.
Întreaga lume era în alte culori. Când ai plecat, în jur a rămas o imagine alb-negru. Sunt un prost. Trebuia să te ascult. Mă bucur că măcar acum am vorbit. Și aici? Cum ai ajuns aici? Liza a spus. Nu mai putea să observe asta. Era interzis să ofere telefonul, așa că a venit cu acest plan. A verificat ce hotel a fost rezervat. M-am gândit să mă angajez aici. Am intrat din întâmplare. M-am gândit. Poate. Și iată-mă aici. Și cine te-a luat noaptea? Nu aș vrea să vorbesc despre asta. Adică, cu siguranță vom discuta despre asta, dar mai târziu. Odată, noi am amânat deja conversația pentru mai târziu. Cred că nu a ieșit nimic bun. A fost din nou planul Lizei. Ea a observat că din conturi dispar din nou bani. Nu a reușit să calculeze pe nimeni, așa că a lăsat zvonuri că eu visez să mă răzbun pentru cariera mea distrusă. De ce? Și cine ar putea să creadă asta? A întrebat surprins un bărbat. Dar, așa cum arată rezultatul, dacă o persoană este îmbătată de dorința de răzbunare, este gata să creadă orice prostie. Cel mai înfricoșător este că erau mulți doritori. Asta este vina mea. Interesant. După un timp, un om a venit la mine. Nu-l cunoșteam, dar el știa totul despre mine. A trebuit să improvizez. Să spun că mă angajez la hotel pentru a mă apropia de tine, pentru a obține informațiile necesare și apoi să mă distrug pe mine și firma ta. Wow, poate că acesta este planul tău? Amuzant. Când ai venit în oraș, acel om a venit imediat după tine. A trebuit să mă întâlnesc periodic cu el, să-i dau diferite informații, dar sarcina principală nu era asta. Liza trebuie să ajungă la șeful lui, omul care lucrează direct în firmă. Dar el nu-l va trăda. Nu va face asta. Nu este prost. Mă refer la participantul principal. Tot ce spui, știu deja. Serviciul de securitate lucrează deja la această problemă. Dar, dacă îmi permiți, voi împărtăși informații despre acest om misterios. Cred că ei vor rezolva această enigmă fără probleme. Uite cum a instruit-o pe Liza, nimeni din firmă, în afară de ea, nu a bănuit nimic. E timpul să pregătim o promovare. Pe lângă faptul că se luptă pentru succesul financiar, reușește să construiască și viața noastră personală. Aceasta ar trebui să fie o promovare nu doar simplă, ci cu medalie. Sunt de acord. Liza este pur și simplu o eroină. M-a depășit cu siguranță. Nu am mai întâlnit o persoană atât de bună și empatică. În această perioadă, ea a devenit pentru mine mai mult decât o prietenă. Și a ajutat foarte mult pe Iura, el a rămas complet singur. Da, nu se descurca cu munca. Dar singurătatea este mai rea decât sărăcia. Liza l-a ajutat în acel moment. Acum sunt împreună. Se ajută reciproc. Se pare că avem un fel de happy end, a spus Răzvan zâmbind. S-a conectat cu serviciul său de securitate, a transmis toate datele despre mașină și persoană. Apoi s-a întors spre Veronica și a spus: M-am eliberat. Hai să plecăm. Unde? A întrebat surprins fata. Cum unde? Să-ți adun lucrurile. Plecăm acasă. Adevărat, dar nu avem încă o casă. Am vândut apartamentul imediat după plecarea ta. Dar cred că ne vom descurca. Până atunci, vom locui la mama. Va fi foarte fericită. Veronica aduna cu bucurie valizele. O jumătate din ele nici măcar nu reușise să le desfășoare. După ce a scos ultima valiză, s-a uitat la Răzvan. Totuși, a meritat. În ciuda tuturor durerilor și despărțirilor, fericirea de astăzi a meritat. El a zâmbit, a îmbrățișat fata și, luând valiza, s-au îndreptat spre mașină. Veronica era copăleșită de fericire. Când au intrat în oraș, știa că acum sunt aici pentru totdeauna, știa că nu se vor mai despărți de Răzvan. Zina alerga spre ei cu toate puterile. Femeia se bucura pentru Răzvan ca pentru propriul ei copil. L-a îmbrățișat călduros pe Veronica, sărutând-o. Bravo! Bravo că te-ai întors! Acum vom trăi bine. În sfârșit, toți vor fi fericiți. Mama lui Răzvan stătea pe prispă, zâmbind, uitându-se la ei. L-a îmbrățișat călduros pe fată când aceasta s-a apropiat. Știam că așa va fi. Am simțit, am crezut în tine și te-am așteptat tot acest timp. În acel moment,
Veronica a înțeles că s-a întors acasă. Au intrat în casă. Masa era deja pregătită cu un fel de mâncare festiv. La masă erau Liza și Iura cu strigăte. Fetele s-au aruncat să se îmbrățișeze. Iuri s-a apropiat de Răzvan și i-a întins mâna. Iartă-mă, a ieșit groaznic, a spus el. Nu am de ce să te iert. Te-ai comportat ca un adevărat bărbat. Ai încercat să-i faci o favoare prietenei tale. Poate că metoda aleasă nu a fost cea mai bună, dar intenția a fost nobilă. Pot să-ți spun doar mulțumesc. Dacă nu ai fi fost tu, eu și Veronica nu ne-am fi întâlnit. Și dacă nu aș fi fost eu, voi nu v-ați fi despărțit, a spus Iura. Nu, bătrâne. Eu ar fi trebuit să o ascult. Este vina mea, a spus Răzvan. A doua zi, Răzvan s-a întors la muncă. Toată lumea era tăcută. Serviciul de securitate lucra. Răzvan a trecut pe lângă biroul său, a cerut o ceașcă de cafea de la secretară și a început să aștepte. Răzvan Andrivici, am verificat fiecare persoană. Continuă, a spus Răzvan calm. Problema este că nu pot fi greșeli. Angajatul și-a plecat privirea spre podea. Este mâna ta dreaptă. Ultimele 6 luni, chiar mai mult, dar în special ultimele 6 luni, el a distrus treptat filialele. Asta a fost scopul lui. Într-o zi, pe conturi ar fi fost prea puțini bani pentru a îndeplini obligațiile. Atunci contractele ar fi trebuit să fie reziliate. Iar asta ar fi dus la penalizări uriașe, pe care nu le-ați putea plăti. Informația a fost verificată? A întrebat Răzvan. Da, am studiat totul. A încercat să scoată banii cu grijă. A creat firme de tip One Day. Le-a schimbat frecvent. Mai este ceva? Răzvan simțea că tânărul nu spunea totul. Da, există un detaliu. Nu știu cât de relevant este în acest caz, dar acest om trăiește acum cu fosta ta manageră. Îți amintești, cea care și-a dat demisia soției tale. Din ultima frază, Răzvan a reținut cel mai mult cuvântul soția ta. A zâmbit călduros, amintindu-și de Veronica. Am înțeles. Mulțumesc pentru munca depusă în timp operativ. Mai departe mă descurc singur. Dar, poate, ar fi mai bine să depunem o plângere la poliție. Judecând după toate, el s-a ascuns deja din țară. Am reușit să stabilim unele transferuri, dar o mare parte din bani a dispărut. Dacă este o parte din bani în interiorul țării, avem șanse bune să-i recuperăm. Dar pentru asta va fi nevoie de o plângere. Această femeie nu a părăsit țara. Cel puțin, deocamdată. Ea va oferi mărturii. Aș insista asupra acestei opțiuni. Ai dreptate. Cel mai probabil, va trebui să procedăm în acest fel. Fiecare om își alege singur calea. Deci, chem poliția. A spus angajatul de securitate. Da, desigur. Cheamă. După redactarea plângerilor și toate procedurile necesare, fosta manager a fost arestată ca complice. A fost condusă pe lângă Răzvan. Femeia s-a uitat la el din colțul ochiului și nu a simțit nicio remușcare. Fie să fiți blestemații, bogați înfometați, care nu vreți să împărtășiți cu nimeni. Vă urăsc pe toți. A șoptit ea. Răzvan o privea cu milă. Știam deja atunci că nu se va liniști. Acea privire îmi dă fiori și acum. Atâta ură, spunea Veronica. Ei bine, fiecare primește ce merită, a spus Răzvan. Îmi pare rău doar că nu toți. Veronica a răspuns, referindu-se la mâna dreaptă a lui Răzvan. Viața este un bumerang, totul se va întoarce, a spus el și a îmbrățișat-o pe Veronica. Se apropia anul nou, Răzvan și Veronica nu se grăbeau să caute o nouă locuință. Locuiau cu mama și așteptau primul copil. La ora 11 au sosit oaspeții. Printre ei erau Liza și Iura, ei așteptau primul lor copil la începutul lunii ianuarie. Veronica a mângâiat-o pe prietenă pe burtă. Uf, finul meu, ne vom întâlni curând. Ai grijă să nu o chinui prea tare pe mamă, a spus ea. Casa s-a umplut de zgomot vesel. Cineva a explodat o petardă, cineva a început să cânte la karaoke. În jur era o sărbătoare fără gris. La miezul nopții, toată lumea încerca să-și facă o dorință. Fericirea domnea peste tot. După felicitări și strigăte zgomotoase, Răzvan s-a așezat în fața Veronicăi pe un genunchi, a scos din buzunar inelul pe care i-a lăsase atunci pe notă. Te întreb pentru ultima dată,
Vrei să te căsătorești cu mine? Sunt gata să mă înscriu și să plec în 3 țări depărtate. Veronica zâmbea și dădea din cap afirmativ. Iar toți din jur aplaudau cu bucurie și strigau amar.